Bună lume, eu sunt Ana, iar astăzi, cum vedeți și din titlu, mi-a venit oferta de la Fiverr, și am fost extrem de fericită, am crezut că nu o să vină și că nu o să meargă. Trebuia să vină mai mult, gen vreo 12.000, dar e bine și așa, măcar mi-a venit. Am mai băgat câteva oferte și aștept să mi le vină și alea. Ieri am făcut level 10 la un joc și am crezut că nu o să-mi vină. Și am așteptat și, cum vedeți, mi-a venit. Sunt extrem de fericită. De prima oară când fac chestia asta de la Fiverr și mi-a venit. Iar astăzi o să-mi cheltui ăștia 10.000. O să iau și ceva lui Sis de... nu știu, o să mai păstrez ceva bănuți. O să cheltui doar 5.000 și restul îi păstrez. Nu o să-mi iau animațion set, doar hai. Ok, deci... o să-mi iau bluza asta nouă, care îmi place extrem de mult. Dacă se vede... Ok. Ok, și asta. Cam așa arată. Și niște pantaloni. Sau... nu vreau la păr să-mi iau ceva și mă torc. Ok, deci vreau să-mi iau un păr de ăsta. Părul ăsta de Valeria. L-am luat și lui Sis. Ok, oh my gosh, cum se duc banii. Și ăsta. Arată super, mă jur. Ok, mai vreau unul din ăsta. Să mai iau unul. Da, mai iau... de fapt, să caut. Îmi iau pe ăsta, îmi place la nebunie. Ok. Mai iau de la outfit-uri. Ok, deci vreau să-mi iau o chestie de asta de aici. Ce a apărut, nu? Mi se pare superb, nu știu. Ok. Mai iau niște pantaloni. Ăștia îmi plac, cred că sunt superbi. Și mai iau ceva de la accesorii sau îmi iau o rochie. Nu știu nici... de fapt, îmi iau câteva lucruri. Deci vreau să dau 2000 pe o rochie. Nu știu ce să-mi iau. Cred că-mi iau... nu, asta e prea scumpă. Nu. Ok, asta mi iau. Nu. Nu-mi place. Dar vreau să-mi iau o rochie, dar nu știu care rochie să-mi iau. Asta... cum ar veni? E rău de la Icon. Ok, am făcut și levelul. Perfect. Level 22. Puțin bănișor. Da. Ok, vreau să-mi iau o casă, pentru că mi-am luat destul de chestii. Apartament. Și cred că să-mi iau... cred că mi iau pe asta. Mi se pare super ieftină și nu e scump. Ok. Ok, deci cam așa arată și apartamentul. Pare super și cred că cu acești bănuți care mi-au rămas nu mai mi-au nimic, gen o să mai strâng și încerc să-mi fac și